Duhul Sfânt e în lumea toată. A început lucrarea sfântă în Ierusalim cândva, dar acum e în lumea toată și nu-i loc fără de ea. Nu iudei și nici samari, nu cretani sau prozeliți, ci toți, cât suntem sub soare, putem fi toți mântuiți. Nu numai cei albi sau galbeni au intrare în legământ, că și în Africa și în triburi azi coboară Duhul Sfânt. Astăzi zona tropicală și cu polul nord de gheață au dat mâna înfrățirii și sunt clocot de viață. Amin. Astăzi nu-s meridiane să nu fie un drapel pe care să scrie în flăcări Harul lui Emanuel. Amin. Mare-i harul mântuirii și slăvit e Duhul Sfânt, însă în ziua întâlnirii cu noi cei de pe pământ. Amin. Va fi fără de cuvânt, când piacerului aripă se vor întâlni în zbor milioane de ființe cu un trup nemuritor. Ce va fi din zeci de neamuri și chiar sute de popoare, din atâtea mii de coruri câte au fost și sunt sub soare, se vor întâlni în sferă cu un cântec uimitor, toți în stol ca porumbei înspre porumbarul lor. Când oștirile de îngeri s-or opri și-or întreba de cântarea minunată, ce atunci se va cânta, o, de-am fi răpiți în duhul doar o clipă pe acel plai, am vedea atâtea lucruri numai să intrăm în rai. Însă necredința-i mare și amânarea-i boală grea, dar să știm, iubiții mei, mulți din noi vom regreta. Câți nu au dorit să intre, câte popoare n-au dorit să intre în har, dar s-au dus fără să apuce binecuvântatul dar. Câți nu au dorit să aibă un mijlocitor în cer, când în teascul de urgie îi storcea un lucifer. O orfandă din Golgota, câte vieți ai întărit, câtă părtășie sfântă între frați ai dăruit, cât balsam ai pus pe rane, bălincă tu pui și azi. Tu la câți ai fost salvare din durere și necaz. Te chemăm, Duhule Sfânt, te chemăm de pe pământ, te chemăm cu mic, cu mare, să cobor din veșnicie peste această adunare. Și pe cei ce te-au primit, umple-i azi de Duhul Sfânt. Iar pe cei ce nu te au, sigilează-i cu acest dar. Poate ultima chemare, poate cel din urmă an, poate timpul de plecare spre cerescul Canaan, poate ultima solie ce cobori în limbi de foc, o cobor unde te cheamă, dar cobor și la acest loc. Ca în Ierusalim odată, vino sfântă bucurie, ca să știe fiecare cum va fi în veșnicie. Ploaia, ploaia cea târzie strigă glasul tinerimii, mai revars-o, Doamne, odată, ca în ziua cinzecimii. Amin.